Interpretarea Torei a rabinilor este să duci pe un om pe un deal, să-l arunci de acolo, după care îl omori cu pietre. De ce? Pentru că aceștia erau împotriva lui Dumnezeu, erau numiți, îmi scapă numele acum imediat, îmi aduc aminte. Cine era împotriva Domnului? Cum erau numiți? Împotriva lui Dumnezeu. Nu, atei. În fine, îmi aduc aminte și vă spun. Deci asta era pedeapsa pentru ei. Cum? Hulitori? Hulitori, exact. Pentru hulitori, deci asta era pedeapsa. Și se pare că ăsta era locul de execuție de lângă Nazaret sau din Nazaret. Fiecare oraș, cum este Golgota, de exemplu la Ierusalim, era locul de execuție unde erau răstigniți cei care erau împotriva guvernului, cei care erau împotriva lui Dumnezeu. Asta era metoda, aruncarea de pe deal, și asta nu se spune în Biblie. În Biblie se spune numai omorea cu pietre. Dar în interpretarea Torei, care este Mișna, așa se numește, a apărut undeva în secolul II, și asta e o colecție rabinică, spune că înainte de a omorî cu pietre, trebuie să-i duci pe un munte, să-i arunci de acolo cu capul în jos și apoi să-i omori cu pietre. Dacă nu mor, aruncați. Nu, că unii nu mureau imediat. Sigur. Da, și atunci terminai business-ul omorându-i cu pietre. De fapt, spune în Mișna că făceai un morman de pietre peste ei și în felul ăsta, deci, rezolvai problema. Deci se pare că asta au vrut să facă cu Domnul, de asta l-au adus aici. Și acum vreau să vă arăt cei de jur împrejur, am nevoie de steag, vă rog. Ăsta e laserul meu. Sper să vedeți unde arăt, da? Vedeți unde arăt? Uitați-vă acolo că vedeți unde arăt, da? Ăsta e laser, bine? Deci, uitați-vă de unde arăt. De unde arăt acum până acolo este orașul Nazaret Ilit, unde dumneavoastră ați locuit, orașul evresc, care v-am spus este înființat în 1960, vă mai vorbesc despre în autocar. Dacă o luăm în sens invers, de acolo până în direcția aceasta, tot ce vedeți aici e orașul Nazaret, o vechime de 2150 de ani, înființat de câteva familii din Betlehem, la ora actuală 80.000 de locuitori. În orizont, dacă observați, acolo departe, pe muntele de departe, vedeți câteva clădiri. Le vedeți? Acela este orașul Haifa și acela este la mare, iar acela este muntele Carmel. Ce vedeți dumneavoastră în orizont, după clădirile acestea, este o vale și apoi un munte. Acela e muntele Carmel, orașul Haifa, iar Marea Mediterană ar trebui să se vadă exact la poalele muntelui Carmel în orizont, fiind o zi încetată, astăzi nu se vede. Dacă continuăm de aici, de la poalele muntelui, până, ia uitați-vă unde arăt acum, cum se numește valea aceasta? Armagedon, Megiddo, exact cum am zis ieri, sau Valea Israelului. Cea mai mare vale a Israelului, 300 de kilometri pătrați, bătălia finală va avea loc aici, de aceea acesta este un loc unde de obicei oamenii vin să se roage, își întind mâinile, baptiști penticostali fiind, își întind mâinile spre locul acestea și binecuvintează locul ăsta, oamenii care locuiesc aici, ca ei să-L cunoască pe Domnul înainte ca vremea aceasta să vină. Apoi, în depărtare acolo, dar nu se vede acum, e muntele Gilboa. Muntele Gilboa este locul unde Saul împreună cu fiii lui au fost omorâți, iar la poalele muntelui Gilboa sunt câteva localități și câteva locuri foarte importante. Este localitatea Bet-Shean, unde spune Scriptura că trupurile lui Saul și a fiilor lui au fost spânzurate pe gardurile din Bet-Shean până când gabaoniții au venit și le-au luat și le-au înmormântat, acolo la poalele muntelui Gilboa, mulțumesc. Apoi, tot la poalele muntelui Gilboa este localitatea Israel, de unde provine numele acestei văi, unde a fost via lui Nabot, și tot acolo este izvorul Harod. Dacă țineți minte, în Cartea Judecători, capitolul 7, se spune că Gedeon a vrut să meargă la luptă și Dumnezeu a spus: sunt prea mulți oamenii pe care i-ai, i-a dus la izvorul Harod, unde i-a pus să bea apă. Da? Și știți că Domnul a ales numai 300 de oameni, acest lucru se întâmplă acolo. Dealul pe care îl vedeți aici se numește Dealul More. Dealul More, menționat tot în Judecători 7, când spune că oastea dușmană a lui Gedeon era în vale spre muntele More, adică acesta de aici, iar dacă ne uităm la acel deal, este, care se vede așa ca o cocoașă singur, este muntele Tabor. Muntele Tabor, se crede că aici a avut loc schimbarea la față, iar între muntele Tabor și dealul More, aici a avut loc bătălia din timpul judecătoresei Debora.
Dacă țineți minte cu Barak și Sisera, aceasta se întâmplă aici în zona aceasta. Din nou, vedeți acolo sunt câteva lacuri, crescătorii de pești. Între lacurile acelea 3 pe care le vedeți în direcția unde arăt eu acum, dacă ar fi o zi senină, s-ar vedea satul Nain. Satul Nain este locul unde Domnul a înviat pe fiul văduvei din Nain, deci acolo în zona respectivă. Deci asta e ce puteți vedea de jur împrejur. Cel mai important loc este, bineînțeles, Valea Armagedonului sau Valea Israelului. Și acum haideți să avem timpul de închinare, după care facem